ții pe ăsta și ai grijă să... Nu, mulțumesc, nu. Nu. Da, da. Eu nu vreau. E tot al meu. Vrei să dați puțin masa mai pentru... Uite, și... Dar mai bine dai scaun, banc. Tu muți casa, Mersi. Plăcere. Tu muți râul sau casa? E super bun. Hai, câștig tura asta. Și ies și afară. Deja am pierdut. Of. Corect să mai luați chec de aici, că e o grămadă. Tu nu joci oricum. Dublă... Dublă mare. Păi Dublă nu, mică. s-a făcut niciun următorii doi, că nu mai lăsăm pe nimeni să joace. Dublu mare. O, am schimbat-o. Eu dau primul Gina, nu? Da. Așa. Hai mă, n-aveți o dublu mare? O dai jos. A, tu la șef. Nu, da. Ia. Păi, a, eu sunt. Linia! Chris, dar mai ai de călcat ceva, nimic? Tu? Pune-le că acum bag eu la călcat. Hai, Gina, hai. Hai, A? hai. Nu e obligatoriu. Cine a dat ăla? Eu. Dar nu eu. Nu e obligatoriu, măi. Credeți pe cuvânt. N-ai treabă. De ce să poți? Nu zici de ce. Eram adormită, chiar că Laura, mai ia. Mai ia. E foarte bun. Și am niște piese. De teatru. De unde? N-am ce să dau. Hai să bag. Și eu. A, e brici, măi. Bravo, măi, Gina. Ai făcut și tu Doamne. foarte bună, Gina. Cum să-mi dea Gina așa ceva, nu cred. Singura masă. Frumos. Oricum, ia să trebuia vedem. Ești varză. acum cine, nu mai poate veni acasă. N-am ce să fac cu el. Tu, Simi, mai mult când dai varză. Da, crede-mă, tu crezi că eu am cărți să-ți dau? Tu nu vezi N-am cu numai ce din astea mici. formație părdită. Mai am o singură mai mare, o carte. Și ea vrea cărți și asta cu Jolie pe tablă. Și ție îți trebuia 12. Poți să cobor, da. Dar cumva. Băiatul meu mic. Bu. Nu, mică nu. Dacă îmi vine mică, nu pot să cobor. Că vin chiar 40. Mai trebuie să mai pun ceva sau ajung asta? Nu, ajung. Atunci e ok. Nu m-am dat unul ăla care nu tremble. Au spânzat. Dacă nu e cam greu aici, nu?
Băi, și de săptămâna viitoare ne scade la buget. Suntem gata, guri, mâncăm pietre. Oricum n-am ce să fac Ai cu 3 el. pachete de țigări, nu știu ce să faci. Chiar dacă e mare, nu știu ce să La fac. mine nu mănânc. Glumesc, iubirea mea. Pe mine chiar nu mă interesează. Cu țigării, ce? Când țigării mi-au la fel, când o să mă vadă mor de foame pe aici, Nu e corect. Putea tăia din bugetul. e exact ca și când te Din duci marele la lucru premiu. și rup lopata. De ce am rupt-o? Că am muncit cu ea. Doar cred că n-am să mă uit la ea. Da, chiar, de ce nu ar fi luat din Da, mare și de eu, buget? dau Din făcut mare marele de premiu. premiu, dar nu 20, luați 50. Bă, ce e că nu le-ai făcut vreodată vreo surpriză? Cu buget, acum că trebuie să ne scadă. 5 Nu e milioane. obligatoriu pentru unii, vă rugăm frumos. Zic că vreo 25 de lei o să vină. Mai mult de 25. Iar dacă pleacă ei 2, da. 33. Suntem în caz de targă. 2 pachete de țigări, pentru 5 lei. Oricum n-am ce să fac, nici nu o să cobor. Aici este o dată. Da degeaba. Ia. 10, 20, 30, 40, 5. Da, vezi, eu zisei că dacă vine, tu zici că nu și zici să tacă, poate sunt eu cu Ba da. așa. I-a furat doamna Iuliana. I-a Doamne. furat. Șase. Perfect. Stai, că nu faci bine. Ia-ți-le înapoi. Întoarce-te de apel, da? Băi, guri, eu ți-am dat vreun 2 de galben? Ia uite, m-am pus 2 de galben. Bravo, inteligentul ăla. Ai, ferească-te Dumnezeu. Ai servit-o pe Gina. 8, 8, 8. Are și Gina niște formale, 7, poți să le 7, arunci. 7. 3, 4, 5. A, Da, să dau din asta. 6. cu toate că e așa acolo, dar poate Nu, poate nu. odată e, vezi? Eu am închis acum. Da? Trebuia să zici Închis? ce mai chinuia să le... Păi am 6 cărți, dar oricum închid. Bravo. Și mai am 1000 de cărți aici. 10, 20, 35. Mai am și eu 10 puncte. Hai să vezi câte am eu. 10, 20, Păi, 45, iau 4, lăsă de aici. 70, 80, 85, dar nu că mă uit Pun acum. așa. Și un aici și cu asta am închis. Bravo. Deci stai așa, Gina. 50 atunci l-am avut, 10, 20, 30, 40, 50. Atunci s-a dus și mai am 35. Adică 35 și Da, mai am 10, 10, 20, 20, 30, 35. 40, 50, 60 10. și 5. Hai, Laura, joacă locul meu. Eu este fumă o țigară, mă mai întorc după aia. Super, mersi. Pe teren. Oricum, de data asta mai cărți mici era. Erau toate la Raymond. Porcărie. Ce despre Laura? Imediat. Laura le face.
Gina, scoate-te rog Adidas și lui Raimond din mașină, te rog mult. Sănătate. Mersi. Una, ai făcut așa la scadă. Da. Dacă ar fi așa fiecare zi câte ceva, un film, un remi, un ăla. Nici nu ne-am mai certat așa, O, am să mai știi. certat și de la noi. Filmul nu te plictisești, la astea deja m-au scârbit și remile astea. 1, 2, 3, 4, da. Așa fac. Și la tine merge.